Am găsit cea mai simplă rețetă de clătite proteice doar din 4 ingrediente, fără zahăr, care nu necesită blenduire sau alte etape complicate. Iar din punctul meu de vedere sunt mult mai bune decât cele cu zahăr. În bol am adăugat 2 ouă pe care le-am bătut, peste am adăugat 2 cupe generoase de proteină de vanilie, 2-3 linguri de lapte, puteți alege orice lapte doriți, o linguriță de praf de copt, am amestecat totul până am obținut o consistență destul de densă. Dacă vă este prea subțire, vă recomand să mai adăugați proteină, pentru că altfel o să vă fugă clătita prin tigaie și nu vă doriți asta. Am pus o tigaie la încins pe care am uns-o cu puțin ulei și am pus clătita. Am lăsat-o să se coacă până când au apărut mai multe bule pe deasupra, după care am întors-o cu grijă și am lăsat-o puțin să se facă și pe cealaltă parte. Am repetat procesul până când s-a terminat compoziția și am obținut acest turnuleț de clătite. Am adăugat o linguriță de miere, puțin sirop de ciocolată cu 0 calorii, pe care am reușit să-l dau și pe masă, și câteva cubulețe de ciocolată. Asta a ieșit. Dacă vreți să fie mai slab calorice, aveți grijă la toppinguri. Ce am eu aici are în jur de 300 de calorii, sunt extrem de sățioase și delicioase, vă recomand să încercați pentru că le faceți repede.